M-am revoltat foarte tare când am văzut că a ieșit Gabi în față, s-a autopropus, consider că a făcut o greșeală. Nu vreau să plece nicio fată de la noi. Știu foarte bine că vrei să plece Larisa. Nu am chef, a luat puncte azi. Ce ies eu. Plec eu. Punct. Gata. Ce atâta ne... Nu mi se pare normal ca să te sacrifici pe tine pentru binele unei singure persoane. Nu a fost spre binele tribului ca el să o salveze pe Larisa. Noi am vorbit cu toții, a zis că o vom propune pe Larisa ca să iasă înainte. Larisa știa lucrul acesta, iar Gabi, văzând-o cum suferă și cum este neajutorată, a preferat ca să o salveze. Gestul lui Gabi, Călin se simte el obligat să vorbească numele tuturor. El nu înțelege că nu e tot tribul. El nu înțelege că sunt 4, 5, 6, 7 oameni care nu sunt de acord cu el. Am pierdut un motor important de la avionul care ne-a adus 4 victorii la rând, iar acum, în loc să fim în urma acestei situații o echipă puternică, suntem o echipă care nu are un pion important.